Cinema na usta. Cinema na usta. Midja. Bravo, Lesi, bravo. Hai. Hai, Nero, hai. Hai. Hai, ține. Ține-mă na usta. Hai. Bravo. Bravo, mă, ține-mă. Hai. Hai, mușcă. Bravo, Lesi. Bravo. Bravo, Lesi. Good girl. Good boy. Ține-mă na usta. Ține-mă na usta. Ține-mă, hai. Mușcă-mă na usta. Hai. Hai, Lesi, hai. Hai, Lesi, hai. Ține, Lesi. Mușcă, Nero. Hai, Nero, hai. Hai, Nero, hai. Bravo. Hai, Lesi. Bravo, frate, bravo. Bravo, frate. Hai, Lesi, hai. Hai, Lesi, ține. Bravo, frate, bravo. Bravo, ține. Ține mingea. Ține. Ține-mă în auză. Ține-mă în auză. Bravo. Bravo, Nero, bravo. Bravo, cățel, bravo. Hai, du-te acolo, du-te. Du-te acolo, hai. Ține, Lesi. No, n-ai voie. N-ai voie. Bravo, Lesi, hai. Bravo. Bravo, mă, ține-mă. Ține-mă în auză, mă. Hai, mușcă. Keep it, keep it, keep it. Ține. Ține, keep it. Keep it. Hai. Hai, Lesi, hai. Bravo, bătă, bravo, hai. Mușcă, Lesi. Ține, Lesi. Ține, Lesi, n-auzi. Ei, no. Hai. Hai, bravo. Hai, Nero. Mușcă-mă. Mușcă-mă, n-auzi. Ține-mă, n-auzi. Ține-mă, câine, torbace ești. Ține-mă, n-auzi. Ține-mă, n-auzi. Hai, Lesi, vin aici. Ține. Ține-mă, n-auzi. Hai, hai, Lesi. Hai, sus. Sus, Lescu. Hai. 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 Bravo. Bravo, Nero. Bravo. Hai. Hai. Bravo, Lesi. Bravo. Hai. Sus. Bravo, frate. Bravo. Hai. Ține-mă. Ține-mă, n-auzi, mă, câine ce ești tu. Câine de poveste ce ești tu. Bravo, hai, Lesi. Bravo, Lesi. Bravo. Bravo, Nero. Bravo. Hai, sus. Sus. Hai, Lesi, hai. Hai, Lesi, hai. Sus. Ține. Ține-mă. Ține-mă, n-auzi. Hai. Bravo. Bravo.